Vă rog să votați. Da, mulțumesc. Sunteți pentru, împotriva abțineri nu avem. Mulțumim din suflet. Mult succes colegelor nou alese și, bineînțeles, și colegele multe sunteți în sală care facem parte din conducerea județeană. Suntem doi într-unul pentru că toți trebuie să punem numărul la organizația municipiului Bistrița, care este cea mai importantă. Toți statutar trebuie să votăm și programul de activitate. Bună seara, onorați membri ai prezidiului și stimate colege și colegi. Vă salut din nou cu mare drag. Sunt femeie și mă simt binecuvântată. Și cred că toate ar trebui să le simțim așa. Pentru că avem un mare avantaj. Nu suntem doar frumoase. Nu suntem doar frumoase. Într-adevăr, suntem frumoase, dar nu doar atât. Suntem inteligente, suntem puternice, suntem harnice, perseverente, empatice și oricum, în orice fel, dăm viață și creăm. Creăm tot ce avem bun lângă noi. Eu sunt mama a două fetițe minunate, frumoase și deștepte ca mine. Și profesez ca avocat de peste 20 de ani. Sunt membra acestei echipe de 8 luni, iar aici mă simt acasă. Și mulțumesc pentru asta celor care m-au primit cu brațele deschise. Domnului președinte Radu Moldovan, doamnei vicepreședinte Camelia Tabără, domnului deputat Daniel Suciu, domnului deputat Ivan Bogdan Gruia, lui Darius, lui Andrei, tuturor celor de la sediu și vouă. Ne-am întâlnit la toate acțiunile și evenimentele și vă simt aproape. Știu că s-a creat o stare de spirit potrivită, iar acum ne construim povestea. Povestea noastră. Fiecare dintre voi sunteți speciale, aduceți un mare plus echipei și învăț de la voi în fiecare zi. Aici, în această sală, suntem Bistrița în miniatură. De la infirmiere la asistente medicale, la medici, de la bucătărese, menajere, la ingineri și profesori, de la avocați la casnice și asta ne face o echipă puternică. Mi-aș dori pentru noi, pentru toată munca depusă din ultima perioadă, ca în conducerea organizației PSD-a municipiului Bistrița să avem exact ponderea pe care o merităm, adică să fim aproape jumătate din femei în conducerea organizației municipale. Nici o organizație de partid nu am mai făcut asta și acest lucru îi se datorează domnului deputat Daniel Suciu. Care a înțeles cât suntem de importante în cadrul echipei și că doar împreună vom reuși ceea ce ne propunem. Și exact așa cum a spus domnul președinte, nu provocați o femeie că ce-și pune în cap reușește, sunt convinsă că așa va fi. Atunci când am venit aici, am găsit femei extraordinare. Vreau să știți că toată lumea recunoaște meritele celor care au fost în această echipă, pentru că nu putem construi în viitor o echipă fără rădăcini. Vă mulțumesc pentru modul în care ne-ați primit și le-ați primit pe cele câteva sute de colege noi, printre care sunt și eu. Da, azi alegem o structură de conducere limitată numeric de statut, însă nu funcțiile sunt cele care contează, ci fiecare dintre voi sunteți valoroase și esențiale pentru echipa noastră și vom lucra împreună. Oricum, funcția aduce mai multe responsabilitate și mai mare greutate pe umerii fiecăruia dintre cele care se află în primul rând și în primul rând pe umerii mei. Știu că sunteți foarte ocupate. Sunteți mame, sunt mamă, aveți un loc de muncă, aveți o casă de îngrijit și de condus. Și totuși dați din prea plinul vostru aici, iar asta vă face cu atât mai speciale. Avem o capacitate care ne diferențiază de bărbați. De multe ori gândim deodată la mai multe lucruri și jonglăm cu mai multe farfurii. Și numai o femeie poate face asta. Și doar așa ca un exemplu, în timp ce stăteam pe scenă, cea mare îmi spune că a uitat de cea mică că e la piscină și cea mică a rămas blocată la piscină.
Rezolvă situația. Am rezolvat situația. Se întâmplă când ești mamă, ești și... ai și o profesie, ești și om politic. Dar toate se rezolvă. Eu personal am câteva principii după care mă conduc în viață, indiferent de munca pe care o fac. Principii pe care îmi doresc să le avem și noi ca echipă. Primul și cel mai important, doar munca aduce rezultatele dorite. Perseverență, organizare, corectitudine, respect, bucuria de a ajuta și învățare continuă. Și abia aștept ca în această echipă să veniți și voi cu principiile voastre sănătoase și să o întregim. Îmi doresc o echipă unită, puternică, performantă, în care fiecare dintre noi să-și găsească locul, să se simtă apreciată și să se simtă acasă. O asemenea echipă construim azi și ea va face diferența în 2024, în cele 4 ture de alegeri pe care le avem. Așa este, noi suntem principalele vinovate pentru că femeile nu sunt suficiente în funcții publice și în politică. De cele mai multe ori pentru că ne este frică, de cele mai multe ori pentru că nu avem susținere. Însă, această sală și această echipă este pepiniera potrivită și este locul potrivit din care să creștem fiecare dintre noi. Și sunt convinsă că aici, în această sală, avem cel puțin câțiva primari pentru viitor. Cred că puternic nu este cel care câștigă mereu, ci cel care se ridică ori de câte ori este învins. Iar noi acum ne ridicăm și vom învinge. Ați primit în mape programul de acțiuni politice. Nu îl reiau pentru că este extrem de complex și lung, însă doar câteva aspecte doresc să punctez. Azi societatea noastră are foarte multe vulnerabilități. Vreau ca pe parcursul celor 4 ani să ne direcționăm acțiunile și eforturile către anumite teme. În primul rând, educație și bullying-ul în școli. Problema drogurilor în rândul adolescenților. Siguranța în orașul nostru, mai ales în lumina celor întâmplate recent. Prezența femeilor în politică. Și aici îmi doresc foarte tare și ne-am propus împreună cu domnul deputat dublarea numărului femeilor până la finalul anului 2023 din cadrul organizației municipiului Bistrița. Acum suntem circa 500, iar în decembrie 2023 îmi doresc să fim 1000. Dar nu putem fără voi. Pentru că asta ne va face și mai puternice. Ne dorim colaborarea cu organizația de femei din celelalte localități, cu cea de tineret și cea de pensionari. Și îmi doresc foarte tare ca amprenta echipei să existe asupra fiecăreia dintre noi. Ne dorim creștere personală pentru fiecare dintre voi, doar așa vom fi mai bune și mai puternice. Vom organiza foarte multe training-uri, evenimente și îmi doresc să simțiți că aveți ceva de câștigat personal din faptul că vă luați din timpul liber și îl investiți aici. Doresc să vi se întoarcă înapoi tot ceea ce faceți. Vă invit pe toate să faceți propuneri pentru acțiuni, pentru evenimente, deoarece doar așa vom oferi diversitate pentru toată lumea. Foarte scurt, două evenimente. Urmează să vizităm Parlamentul României. Vom merge în mod organizat în 18-19 iunie la București, la invitația domnului deputat Suciu. Și a domnului Ivan. Și a domnului Ivan. De asemenea, vom avea școala politică de vară a OFSD la finalul lunii august. Și toate le vom face cu zâmbetul pe buze. Vă mulțumesc!